Bine ați venit la aplicare pentru programul de burse Flex 2022-2023. Astăzi vom avea un live care va fi înregistrat și îl veți putea urmări oricând doriți despre cum aplicăm anul acesta pentru programul Flex. Dar în primul rând nu pot să vă reamintesc ce reprezintă programul de burse Flex, pentru că sunt sigură că avem aici părinți, pedagogi sau elevi care încă nu cunosc despre acest program. Iar eu țin neapărat să vă readuc aminte că este un program de schimb academic în Statele Unite pentru un an liceal acolo și pot beneficia toți cei care vor urma toate criteriile de eligibilitate pe care le voi indica mai târziu. Este un program al Departamentului de Stat SUA, finanțat de către Guvernul SUA. Mai departe, ce oferă Bursa Flex? Bursa Flex reprezintă mai multe criterii despre care voi vorbi mai departe. Călătoria dus-întors din Republica Moldova în SUA și înapoi în Moldova. Acoperă o bursă lunară, studiile într-o școală americană, acomodarea într-o familie gazdă, programe de orientare înainte de plecare și la întoarcere, activități în cadrul programului, asigurare medicală, cu excepția condițiilor preexistente înainte de a pleca în program. Participarea la program este absolut gratuită. Criteriile de eligibilitate pentru anul 2022-2023 sunt următoarele: elevii din clasele a 9-a, 10-a, 11-a, născuți în perioada 1 ianuarie 2005-15 iulie 2007. La fel, tinerii cu necesități speciale pot participa la acest program și chiar sunt încurajați să participe, care sunt născuți în perioada 15 februarie 2004-15 iulie 2007. Toți cei care aplică la programul Flex trebuie să studieze în Republica Moldova, să învețe limba engleză, care au și o cetățenie a Republicii Moldova, îndeplinesc criteriile de a primi o viză SUA și nu a petrecut mai mult de 3 luni în ultimii 5 ani în Statele Unite. Mai departe voi povesti aplicarea online la programul Flex 2022-2023, pas după pas. În primul rând, trebuie să accesați aceamericancouncils.org/apply sau discoverflex.org/apply. Unul din aceste două linkuri este mai mult decât destul. Trebuie să faceți asta până pe data de 15 octombrie 2021, da? O să las aici un linkul nostru de aplicare pe care puteți să-l accesați chiar acum și putem împreună poate chiar să completăm formularul de aplicare pentru Flex, care este destul de simplu. De tot ce ai nevoie este fie de o tabletă, fie de un laptop, fie de un computer sau chiar un telefon. Acest site de înregistrare este unul comod pentru oricare dispozitiv mobil. Mai întâi de toate, odată ce accesezi discoverflex.org/apply, trebuie să-ți creezi un cont în sistemul ACE. Apoi verifică e-mailul indicat pentru a activa contul, da? După ce ai făcut un cont, imediat îți vei primi o confirmare că ai creat acest cont. Respectiv, trebuie să faci click și te va redirecționa către contul tău în sistemul de aplicare. După ce ai activat contul, poți să intri și să deschizi aplicarea aici, făcând click pe Open. Da? Vei vedea Available Forms și vei face click pe forma ta, adică forma pentru programul Flex. Ai 10 zile la dispoziție la completarea aplicării din momentul creierii contului în ACE. Începe aplicarea preliminară pentru Round 1, citește toate condițiile, fii atent la toate condițiile care sunt indicate, la toate butoanele pe care le apeși, da? Dacă faci click pe Save, adică neapărat toate aplicația se va salva, nu uita să faci click pe Save în cazul că nu vrei să termini astăzi aplicarea, vrei să o să o completezi în decursul celor 10 zile, respectiv nu uita să faci click pe Save, da?
Ai la dispoziție 10 zile din momentul înregistrării pentru a completa toate cele 10 secțiuni. Aici puteți vedea cum arată, da, fiecare secțiune. Citește foarte atent regulile de, și criteriile de eligibilitate. Verifică încă o dată, da, pentru că dacă ești născut în alt an, nu, sistemul nu ți va permite să te înregistrezi, așa că fii atent la ceea ce dacă ești eligibil sau nu pentru acest program. Încarcă o copie scanată la unul din aceste documente, da? Certificat de naștere, pașaport biometric, buletin de identitate, e nevoie doar de unul, da? Încarcă și o poză de tip pașaport, poate fi făcută fie cu telefonul mobil, fie poți o ai profesională, depinde de tine. Important să fie o poză bună și reprezentativă, da? Scrie informația despre școala la care studiezi la moment, completează absolut tot. Completează informația despre cunoștințele limbii engleze. După care urmează să completezi răspunsurile pentru cele 3 eseuri, secțiunile 8 până la 10. Citește atent regulile de completare, pentru că este important să nu depășiți numărul limită de caractere, de cuvinte, și la fel este important să fie completat cu litere din alfabetul englez. Nu folosim diacritice. Când ai completat toată informația despre tine și ai încărcat toate eseurile, atunci faci click pe Submit your application, după care primești notificarea că ai completat cu succes round 1, cam așa arată. Verifică-ți poșta electronică unde va fi confirmat faptul că aplicarea pentru round 1 a fost recepționată și în decurs de 24 de ore vei primi un e-mail în care va fi link-ul pentru round 2. Ok, round 2 este un test de engleză de 15 minute. Din momentul în care ai recepționat acest e-mail cu link-ul și codul de acces spre testul de 15 minute, vei avea 72 de ore pentru a-l completa. Odată accesat, se va porni cronometrul de 15 minute și nu vei putea să oprești timpul sau să dai înapoi. Rezultatele celor care au trecut în round 3 vor fi disponibile în noiembrie-decembrie. Termenul limită de aplicare la programul Flex 2022-2023 este 15 octombrie. Încă o dată vă reamintesc că linkul de aplicare este discoverflex.org/apply. Așa, am decis să mai fac și un top 10 greșeli pe care să le omiteți în aplicare, pentru că ne-am ghidat cumva și după ceea ce am văzut și în anii precedenți. Completați chestionarul fără citirea instrucțiunilor. Vă rog foarte mult, citiți atent ceea ce este indicat acolo. Mai recitiți, timp aveți suficient, 10 zile este mai mult decât destul pentru a încărca aplicarea la acest program. Completați chestionarul cu diacritice, adică am vorbit mai devreme, absolut toată aplicarea o completăm cu litere din alfabetul englez, nu folosim diacritice, chiar dacă numele sau prenumele tău conține diacritice, atunci îl modifici în dependență de alfabetul englez. Aici am în vedere dacă este ț, atunci este t, iar dacă este ă, atunci este a și tot așa mai departe. Cred că ai înțeles care este logica. Încărcați carnetul de elev în locul documentelor oficiale și asta vorbesc anume de atunci când trebuie să încărcați fie certificatul de naștere, fie buletinul de identitate, fie pașaportul biometric. Uneori careva dintre voi indică carnetul de elev, el este fain, dar el nu este un document oficial. Încărcați documente în secțiunile greșite, adică fie încărcați poza de tip pașaport în secțiunea pentru a încărca un document de identitate, fie invers, adică la poza de tip pașaport indicați pașaportul sau certificatul de naștere. Vă rog să fiți foarte atenți când încărcați documentele și ce atașați. Încărcați copii scanate în calitate foarte rea,
unde noi nu putem citi corect cum este scris numele, prenumele, data, anul nașterii, originea și așa mai departe. Fiți atent ce încărcați și în ce calitate. Nu completați secțiunea cu privire la acordul pentru prelucrarea datelor cu caracter personal. Trebuie neapărat la începutul aplicării, veți vedea așa o rubrică, să completați corect această secțiune. Încărcați poza de tip pașaport cu ochelari de soare sau când erați în clasele primare. Vă rog, faceți o poză acum, da, recentă, nu trebuie să atașați pozele vechi, pentru că veți primi un mail de a mai atașa încă o dată poza. Sau o greșeală pe care deseori o vedem este că încărcați poze cu filtre, cu fel de fel de accesorii care nu sunt în bune, da, sau importante pentru a aplica la acest program. Ok, nu expediați documentele în aplicarea electronică, dar le expediați la aplicarea adresa fizică. Scrieți greșit e-mailul și prin urmare nu primiți informația despre round 2. Și completați aplicarea în timpul nopții și apar dificultăți tehnice. Ne scriți pe la ora 12 noapte, când iată vă expiră deadline-ul la ora 12 noapte, ziua a 10-a zi. Ne scriți că uite ceva, mi-a apărut o eroare și nu reușesc să completez la timp. Din păcate, noi nu o să vă putem ajuta la momentul acela. Deja mail-ul vă vedea mult mai târziu. De aceea vă rog foarte mult să nu lăsați chiar pe ultima nici sute de metri, dar chiar ultimele minute înainte de deadline, pentru că, cu părere de rău, nu o să vă putem ajuta. Așa că dacă aveți totuși 10 zile, încercați să vă încadrați în aceste 10 zile, dar nici chiar la sfârșit, chiar în ultimele minute, da? În caz că apar careva dificultăți tehnice, nu vom vă putea ajuta. Iar un bonus este dispare conexiunea la internet în timpul la round 2. Se întâmplă pentru că mai sunt și așa situații, de asta vă dăm 72 de ore pentru a completa round 2, de motiv că să vă asigurați că aveți conexiune la internet stabilă, că totul funcționează, că telefonul este încărcat, că laptopul este la fel conectat la priză în cazul că se deconectează și că aveți internetul bine pus la punct. Pentru că aveți 15 minute în care trebuie să vă concentrați și să completați testul. Bun, acestea sunt datele noastre de contact. Ne găsiți pe Facebook, pe Instagram, acesta este e-mailul nostru, telefonul de contact. Avem și un canal pe Telegram, ne puteți scrie oricând, oriunde. Noi încercăm să vă răspundem când apar situații imprevizibile. Neapărat să ne scrieți dacă aveți careva dificultăți tehnice, pentru că noi suntem aici să vă ajutăm. Așa, vă reamintesc încă o dată că termenul limită la aplicare pentru programul Flex este 15 octombrie 2021. Accesați discoverflex.org/apply până pe data de 15, vă rog. Și aici un detaliu important, dacă începeți aplicarea pe data de 10 octombrie, nu veți avea 10 zile la completare, da? Veți avea 5 zile, adică deja cronometrul va funcționa în dependență de termenul limită de aplicare la programul Flex. Așa că dacă o începeți de pe acum, respectiv veți avea 10 zile. Iar dacă totuși vă mai gândiți și vă treziți pe data de 14 octombrie că eu vreau să totuși să aplic pentru programul Flex, atunci vei avea o zi la dispoziție să completezi aplicarea pentru round 1. În fine, aceasta a fost prezentarea noastră.